Salut! În minutele următoare intenționez să vă prezint o partidă disputată în urmă cu mai mult de 5 ani, undeva la o rugătură de băți de București, la Sofia, în cadrul celei de-a 5-a ediții a turneului MTL Masters. În această confruntare s-au întâlnit Vasile Ivanciuc, în spatele pieselor albe, și Alexei Shirov cu piesele negre. Partida a debutat cu continuările tipice de siciliană, E4-C5, albul alegând o variantă modestă în care nu luptă pentru inițiativă și în care nu pune probleme deosebite negrului. Nebun D7, damă D7, C4, cal F6, cal C3. Negru alege un plan extrem de logic, de fianchetare a nebului din G7 și de control al diagonalei lungi A1 H8. În principal ne interesează punctul D4. Este interesant pentru că albul va avea un avantaj de spațiu confortabil. În schimb, jocul de figuri al negrului va contrabalansa acest avantaj al albului în jocul de mijloc. D4, C4, F3, o mutare de pion în deschidere, scade din viteza de dezvoltare a figurii albe, pregătește dezvoltarea nebunului din C1 la E3. Nebun E3. Observați viteza cu care negru își mobilizează armata. Practic a reușit să realizeze legătura între turnuri și putem spune că are două tempouri în dezvoltare. Albului. Turn C8. Dezvoltarea turnului din A8 cu tempo îl forțează pe alb să mai efectueze o mutare de pion. E6, pregătind spargerea tematică cu D5, plan care, dacă se realizează, îi conferă un avantaj confortabil negrului în centrul tablei. Turn C1, turn FD8, damă D2. Aceasta este secvența în care negrul și-a mobilizat toată armata, figurile sale sunt grupate perfect pentru spargerea tematică în centru. D5, EAD5, CD5, o secvență normală de mutări, C5. Albul realizează faptul că a pierdut lupta în centru și încearcă să blocheze jocul. Propune o blocadă pe câmpul D4 și în același timp și-a constituit o majoritate de pioni pe flancul damei. Cal D4, nebun D4 și lovitură tactică marca Shirov, cal E4. În acest moment inițiativa negrului este evidentă, albul începe să aibă probleme și trebuie să ia decizii contra cronometru. Ceasul tică în timpul acesta, iar problemele sunt foarte, foarte mari. Practic, sunt două continuări viabile în această poziție. Una, cea care nu a fost aleasă de negru, de alb, feia la E4, dea la E4, cal E4, nebun D4, rege H1, o secvență aproape forțată, B6, iar finalul care survine pe tablă, chiar dacă este din punct de vedere material egal, va fi unul cu probleme pentru alb. Avem pioni pe ambele flancuri, două insule de pioni pentru fiecare dintre părți, iar în aceste structuri nebunul este superior calului. Mobilitatea nebunului, coroborată cu faptul că albul va trebui să piardă un tempo ieșind din plasa de mat, slăbiciunea ultimei linii, va conduce la un avantaj destul de consistent, care se va concretiza poate cu victorie. În locul continuării feia E4, negru l-a optat pentru dama E3, a urmat calea C5, negru l-a câștigat un pion, iar acel pion este chiar un pion liber, central, susținut de un grupaj
foarte puternic de figuri, astfel încât misiunea albului devine aproape imposibilă. Bineînțeles că acum era interesant nebun G7, rege G7, damă D4, rege G8, turn F1, cu o poziție în care negrul impune ritmul jocului, iar figurile albe sunt un pic dispersate pe tabla de joc, nu prea se coordonează. În schimb, Ivanciuc a optat pentru turn CD1, o continuare care a forțat un pic deznodământul acestei partide. D4-D4, damă C6, cu amenințarea foarte puternică, cale 6, forțează albul la cale 2. Dacă în această poziție ar fi jucat turn din fela de 1, ar fi urmat simplu turn 8, damă F2, cale 6, un sacrificiu de calitate care oferă anumite contrașanse albului, bazându-se pe complexul de câmpuri slabe, câmpuri negre, da? Rege H8, singura continuare, la rege G7 urmează cale 8 sau cal H5 cu egalitate. Cale 4, F6, damă C5 și tehnica aici, nu cred că mai sunt probleme foarte mari pentru negru în a-și converti avantajul material în victorie. A damă C6, cale 2, urmat de cale 6, așa s-a disputat partida, turn D2, D4, poziția albului devine aproape tragică, este forțat să captureze la D4 și după damă B6 a mai urmat doar turn FD1, turn D5 și Ivanciuc a depus armele. Este evident că urmează dublarea turnurilor pe coloana D și presiune pe câmpul D4. La o încercare de scăpare, chiar dacă vorbim de cal C2, urmează simplu turn D2, turn D2, turn C2 și cu o piesă în plus, nu cred că Shirov ar avea mari probleme în a câștiga această dispută. Ați observat cam ce se poate întâmpla dacă albul dezvoltă un joc pasiv, dacă nu creează probleme adversarului și sper că cei care fac parte din echipa prietenilor Clubului Central au tras ceva învățăminte din desfășurarea acestei confruntări, astfel încât să avem o partidă ceva mai lungă, undeva peste 30 de mutări și să putem să discutăm chiar la capa aurora de continuările posibile din joc. Vă doresc o zi bună. La revedere!